Salut fraților și bine v-am găsit la un episod de Clash Royale. Și când Clash Royale și sper să rângem 1-2 like-uri dacă mai vreți episod de Clash Royale. Ok, deschide și noi aceste free chest-uri. Gold, 2 gemuri, tombstone și arrows. Ok. Al doilea free chest. Gold, 2 gemuri, battle ram și minion horde. Ok. Ok, hai să deschidem și acest golden chest. Gold, arrows, așa, elite barbs, elixir collector și epică din asta zi, din golden chest. Față și azi săptămâna asta deschideam și un golden chest, îmi făceam sloturile libere, că aveam prea multe chesturi aici, ca să-mi pic și chesturi mai bune. Și ghiciți ce? Mi-a picat log din... Bine, nu am acum să vă arăt, că putea să... Nu știu, nu am apucat să fac... N-am făcut screenshot, că să vă arăt și eu din ce mi-a picat. Deci mi-a picat log din... din golden chest. În fine. Da. Mi-a picat niciodată log din golden chest sau legendar, mă rog. Ok, îți donăm și noi pe aici, pe la clan. Că n-am mai donat. Ok, și o să cer... hai să cer Hog Rider, că vreau să-l aduc la level mai mare. Ok. Ce? Pe bune? Da, ați văzut și voi, mi-a dat... Bă, ce... Mi-a dat Clash Royale-ul. Normal. Că m-a scos din Clash Royale, super. Nu-i nimic, intrăm din nou. Nu știu ce a avut, mă rog, în fine. Da. Hai să intrăm. Pot să fac ăsta zi. Elite Barb de level 7. Hai să-i facem, să-i aducem la level 7, că s-o pe, adică na. Mai și puțin și fac și level 8 și intru și eu în turneu. Ok, să dăm și noi battle în arena, primul match pe ziua de azi. Ok. Ăsta e level 8. Pentru început o spunem Hog Rider-ul. Mi l-am adus și eu level 5 în sfârșit. Și punem un log. Un pre-log. A pus skeleton army. Ok, am dat ceva damage cu hogul ăsta. Bă, da, îmi lăguiește un pic, am lag, dar mă rog. Fuck off. Pe bune. Nu știu de ce am lag. În fine, punem aici minion horde pentru balon. Ok, o să bubuie bomba, o să dea un hit pe turn. E bine. A pus miner, o să punem aici skeleton army. Ok, mi-a dat și el 2-3 hituri. Și dăm un log aici, o să pună mai mult ca sigur skeleton army, adică... e ok. A pus arcașele și bomberul. Ok, și noi spunem un nice wiz aici. Ok, a pus Baby Dragon. O să las să dea câteva hituri Baby Dragon-ul ăla. Ok. A pus iarăși, bă. Deja am învățat cycle-ul de căți. Iarăși a pus minerul ăla. Mi-a dat și el ceva damage, adică na. O să dau un hit 2 cu minionii aia, hai mă. Încă una, bine mă. Ok, și o să punem aici un Inferno Tower pentru defensivă. A pus Wizard-ul. Și punem un log aici. Un log, doamne, un Hog Rider. Ok, am mai dat un hit. O să dăm aici un log. Ca să-i distrugem tot. Ok. Și l-am lăsat în 580 HP. Bă, eu i-am dat mai mult damage. Mi-a dat și el ceva damage, dar suntem în avantaj momentan de elixir. Punem aici minion horde. Alături de Ice Wiz. O să dea 2-3 hituri minerul ăla, n-are nimica. A pus iarăși Baby Dragon, Spear Goblins. A pus... Ai mă, iarăși aceea, bă. Ok. Și punem iarăși un Inferno Tower aici, că nu vreau să-mi iau damage pe turnul ăsta. Pus bomberul ăla. Ok, și o să dăm aici o rachetă pentru balon să-l distrugem. Și punem aici punem aici skeleton army. O să dea un hit, nu? Perfect. Și acum dacă îi dau rachetă, eu zic că îi scot turnul, că l-am lăsat în 265 HP. Ok. Punem aici un Ice Wiz. Punem aici minion horde. Și punem un Inferno Tower, că nu... Ai, fac, l-am pus prea târziu, fraților. Da, s-ar putea să-mi iau bătaie.
Pe bune? Bă, cât de aproape eram să-l bat. Uitați cât a scăpat, deci... Da, mai și râde. Ok. Bă, dar nu suport ăștia care râd așa well play, na. Mamă, ce moftică tipul ăsta. Mai și râde ca un fraier, ce e. Ok, hai să dăm din nou battle. Așa. Level 8 tipul ăsta. Da, pe bune? De racheta pe tur. Mamă, ce prost e tipul ăsta, nu înțeleg de ce. Pune... Ok. Mi-a dat ceva damage. Nu-i nimica. Ok, și punem aici un tălog. Frumos. O să dea 2-3 lovituri hogul meu pe turnul lui. Hai că o să-i dau mai mult damage, nu? Perfect, ne-a dat mai mult damage. Pardon, punem aici Minion Horde pentru Skeleton Army și Valkyrie. A pus Baby de level 3. Da, mi-a distrus și minionii. Nu-i nimica, oricum suntem în avantaj de elixir. Și spunem aici Elite Barbarians. Spun Scarmi 100% și n-am logo, ba nu, o să pună Minion Horde de level 8. Spunem aici un Nice Wiz. E cam nașpa un pic pentru că el mi-a dat mai mult damage, nu? Ba nu, hai că tot eu i-am dat mai mult. Așa, a pus Valkyrie, iarăși. Trimite și noi un hog aici. Am încarcă-te logule. Ok, hai că a dat 2 lovituri, e perfect. 2 HP, mamă, trebuie să fac cycle de încă un log și gata. L-am distrus. Pe tip. Ok, punem aici un Inferno Tower ca să distrugem Baby Dragon-ul ăla. Sau o spun un Nice Wiz, că dacă îi dau un hit gata l-a distrus, hai să punem aici un Nice Wiz. Ca să-i distrugem turnul. Hai, o lovitură, please. Nu, n-a dat, ok. Da. Pus iarăși Minion Horde. Spunem aici. I-a dat minionul ăla un hit. Și o să dăm tălogul și e GG. Nu mai are ce să facă tipul. Hogul meu e încă în viață. O să dea și 2 lovituri pe King Tower. Punem aici Minion Horde. Și punem și un Ice Wiz. Iar și-a pus și el Minion Horde-ul. Și punem aici un Inferno Tower. Punem Skeleton Army. Ca să nu ne luăm damage. Mi-am luat un hit 2. Dar nu contează că oricum nu ar trebui să scoată turnul. Așa că GG. Hai să dăm un good game la tip. Punem Elite Bar. Dăm un log. Perfect log acolo. Hai că e bine. Și punem un Hog Rider. Nu o să-i dau 3 că nu mai am timp, dar... A pus Goblin Barrel-ul. O să punem aici un Skeleton Army și e GG. GG, my friend. Ok. Silver chest mi-a picat, nice. Bă. S-a scos, fraților, chestia aia cu... Știți voi, cu 2v2-ul. Și e nașpa, sincer, dar cred că o să adauge 3v3. Nu știu, mă rog, în fine. Hai să dăm și noi un battle, să mai dăm battle. Da, poți să level 7. Cine a postat, mă? Ăsta e Happy. Ok. Punem un Hog Rider, a pus switch-ul. Punem un log aici. E perfect. Mamă, îți dau câteva lovituri de Hog Rider. Hai, perfect. Și o să punem aici un Nice Wiz. Hogul, doamne, zi. Witch-ul de level 3 e super slab, adică na. Ăla de 5. Bă, nu știu. Bă, are Ice Wiz de 2, e OP, Ice Wiz de 2, adică na. Și aș avea Ice Wiz de 2. Bă, GG, my friend, adică i-am scos turul deja. Pe bune? Mă ce repede, din primele secunde am scos turul tipul ăsta. Da, cam slab tipul ăsta, mă rog. Și acum o stăm doar pe defensiv, adică doar ne apărăm. Ok. Punem un Inferno Tower și așteptăm să vedem ce pune el. Cred că s-a lăsat, că văd că nu mai pune mica sau așteaptă el să pun eu, nu știu. Da, în fine. Dacă nu pune nimic, ba, hai că pune.
Spune un Hog Rider pe partea asta și dau și un log, că pune Skeleton Army, ce v-am spus, mai mult ca sigur. Așa. A pus Witch-ul iarăși, punem un Ice Wiz din... Așa, o spunem aici Skeleton Army pentru Ice Wiz-ul lui. Ok, că am distrus Witch-ul lui. A pus Baby Dragon-ul. O să-mi dea o lovitură, nu? O lovitură de undă. Mai mult nu. 2. Și o să dea... să-mi dea și Goblin Barrel vreo 2 lovituri. Da, ok. A dat săgețile. Îi dăm un well played la băiat. Ok. Bă, nu știu dacă tipul ăsta... Cred că s-a lăsat. Adică hai să... O să... Nu s-a lăsat. Bă, o să încerc să-i dau 3, deși nu știu dacă o să reușesc pentru că se apără. Punem aici un log. Și o să punem aici un Inferno Tower. Punem Skeleton Army pentru Goblin Barrel. Perfect. Și o să punem iarăși un Ice Wiz. E ok. Mi-am distrus Baby Dragon-ul. Punem aici Minion Horde pentru Witch-ul. Remiro, că a pus de 2 ori Witch-ul. Ok. Și o să punem aici un Inferno Tower. Ok, a pus iarăși Goblin Barrel-ul. Punem un Ice Wiz. A pus Baby Dragon, oricum nu mai are ce să mai facă. Așa că, na. 4 secunde, ce ar mai putea să mai facă? Ok, hai că am câștigat acest primul match. GG. Bă, chiar a jucat bine, tip, adică, na. Bă, mi-am consumat și diamantele ca să deschid, le-am deschis chesturile astea și am consumat diamantele. Da, mă rog. Gemurile diamantelor. Ok. Da. Hai să mai deschidem din ele, că vreau să fac log pentru chesturi mai bune, așa că... Bă, mai am 2 gemuri. Nu mai am cum să le deschid, că nu mai am gemuri. Da, în fine. Bă, sunt curios cât avea ăsta la trofee, cât de bun era. Era mai slab ca mine. Ok. Hai să mai dăm un battle, deși nu știu dacă mai apucăm să alternăm. Da, în fine. Level 8 tipul ăsta. Punem un Hog Rider pentru început, o să spunem Skeleton Army. Nu, o să punem Inferno Tower. Da, e ok pentru că am dat 2 hituri. Da. Și cam atât și cu acest episod, fraților, că deja am filmat 13 minute. Nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Albert, iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!